Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi încercăm să montăm o lampă, un stop de frână de Formula 1 Made in China. Să vedem ce o să iasă pe mașină. Cam asta e pe spate, zice covnicul. Prostii de astea. Să fie băgată pe mască. Hai să vedem ce o să ne iasă. Vizionare plăcută. Acesta este capacul de la cuiul de remorcare și să încerc să pun ceva de genul pe asta. Ceva de genul incorporat. Da, vreau să încerc cu cuiul să-l pun mai subțire, dar nu merge. În fine. Hai să desfăcem asta. Desfăcem în spate. Uite, astea sunt LED-urile. Să-ți plac LED-urile astea. Să-i șuruburile. Astea sunt LED-urile dinăuntru. Mamă, ce făcătură. Asta ce era înăuntru. Și asta. În fine. Cum proiectăm noi astea? Fii atent. Asta era ceva de genul așa, da? Asta era ceva de genul. Asta era ceva de genul. Mie asta trebuie mai în afară. Și plăcuț LED. Asta vine aici, da. Asta trebuie să intre înăuntru la asta, dar nu intră, o să decupăm. Așa. Și o să vin cu LED-urile pe asta. Da, trebuie să o decupez. Roata trebuie tăiată și să vină LED-urile, ceva de genul. Văd de genul, dacă se vede. Hai că-l facem imediat. Tăiat. Da. După ce ai pus asta aici, după ce vedem cât spațiu avem. Asta e partea de sus, el vine așa, asta să-mi vină ceva de genul. Da, asta ce e de lipit masă.
Hai să-l băgăm în priză și să vedem ce putem să facem. Iese sau nu iese. Acum așteptăm să încălzească. One eternity later. Acum este momentul adevărului. Să vedem dacă s-o încălzit. Dacă se vede, nu știu. Arde. Uite acum să vedem ce putem să facem. Eu zic să-l... Asta trebuie tăie cu altceva. Asta băgat fix în ăsta. Nici nu pot să văd. Cam cât. Deci bine. Trebuie să fac eu cu un pix, cu marker. Semă. Trebuie să așa. Cam asta l-am reușit eu ceva așa. Ceva. Încercăm să-l găurim, să-l tăiem. Într-un fel trebuie să folosesc eu altceva. A tăiat, cu asta m-a lipit plasticul. Sudat, într-un fel. Dar vom vedea pe parcurs cum să iasă proiectul. Eu zic că nu mă complic, dar vreau să văd părerile voastre. Dacă mă complic, dacă aveți idei mai bune. Și-a făcut un mai rost. Chinezării, dar are plastic gros, ești nebun la cap. Gros de iese asta. Cam asta e gaura. Încă nu este gata, dar am de lucrat un pic la ea. Și intră, ce nu. Arătăm. Să se de camera așa ceva. Așa ceva. Aici vine în bară. Așa. Vine asta prostia asta în față. Și perfect. Cam așa arată asta, dar vom vedea mâine când e ziua, când montăm becurile. Prostia asta. Asta o lipesc cu plastic tot roata, să nu se vadă găurile. Să vedem cum se
Asta oricum, prostia asta vine în cui. O să vedeți. Acum îl vom prinde plastic cu plastic. O sudăm. Cam așa arată lipitul. Trebuie finisat. Vom vedea. Uite droga. Subscribe! Apasă-l! Apasă-l! Apasă-l!